Mă numesc Gălescu Ionela, sunt elevă în clasa a 6 Gimnaziu Chiperceni, raionul Orhei. Aș vrea să particip la concursul dedicat creației lui Efim Chicu, cu poezia care m-a impresionat, Lupii. Umblă lupii prin pădure, dar pădurea nu e a lor. Se ascund adânc de trăsnet când apare câte un nor. Se mai fac pe dânsii glume, că ar fi stăpân la oi, dar de-o vreme degradează, ne civilizăm doar noi. Îi visez câteodată vii între pereții reci, unde cărțile țin practic vertical biblioteci. La vecini în miez de noapte se aud bătăi de foc. Nu mai are lupul arii unde să-și găsească loc. Poartă oile ciobanul, îmbrăcat într-un tulup. Nu-s mioarele frumoase, nici berbecii fără lup. Ținem oile îngrădite și turnăm la câini din saci. Undeva în istorii lupii mai lingrănele la daci.